cine a recrutat și a dirijat mercenari străini care săvârșesc fapte de teroare și în prezent, omorând populația pașnică. Pe 25 decembrie 1989, un tribunal constituit ad hoc condamna cuplul prezidențial la moarte. Cu această sentință s-a pus capăt regimului dictatorial. Considerând aceasta ca o... Poporul ajunsese la capătul răbdării și nu mai putea fi calmat cu niciun fel de promisiune. Ultima încercare a lui Nicolae Ceaușescu a fost făcută de la balconul Comitetului Central al PCR cu 3 zile înainte de executare. Sute de manifestanți au pătruns în sediu când cei doi soți se refugiau pe acoperișul clădirii. Soții Ceaușescu sunt capturați la Târgoviște și închiși în garnizoana din oraș. În ajun de Crăciun, cel care conducea Frontul Salvării Naționale, Ion Iliescu, scrie de mână și semnează, în cel mai mare secret, decizia de constituire a Tribunalului Militar Excepțional. În procesul organizat de generalul Victor Stănculescu, capetele de acuzare erau genocid, subminarea puterii de stat și subminarea economiei naționale. Nu ne spuneam întrebare în fața Marea Adunării Naționale. După aproximativ o oră, timp în care cuplul Ceaușescu a refuzat să recunoască legitimitatea tribunalului, sentința e citită și executată imediat. Românii trăiau primul Crăciun în libertate, pentru care peste 1200 de oameni au murit în câteva zile. În aceea zi, televiziunea română a transmis pentru prima dată slujba de Crăciun de la Patriarhia Română.